tuturor, eu sunt Yasmina și astăzi m-am gândit să pun un nou videoclip pe acest canal. În acest video m-am gândit să fac pancakes. Sunt niște clătiri americane, cred că toată lumea știe ce sunt pancakes-urile. Este o rețetă destul de simplă, nu ai nevoie de multe ingrediente. Poate să o facă chiar și un copil de 12 ani, adică e foarte simplă, bine. Îl faci, dacă ai 12 ani, îți recomand să-l faci de față cu părinții tăi, fiindcă cred că nu vrei să dai foc la casă. Înainte să încep acest video, te-aș ruga să apeși pe butonul de like, de share, de subscribe. Dacă vrei să mai fac rețete de mâncăruri sau de torturi, fiindcă știu să fac și torturi, nu uita să-mi spui într-un comentariu și o voi face. Așa că haideți să începem! În primul și în primul rând avem nevoie de un mixer și dacă nu aveți un mixer, puteți să faceți și la mână, doar că va dura puțin mai mult, dar puteți face și la mână. Vom avea nevoie și de un bol, eu folosesc bolul de la mixer. Avem nevoie și de 500 de ml de lapte, 380 de grame de făină pe care vom măsura cu acest pahar, 90 de grame de zahăr pe care la fel îl vom măsura cu paharul, esență de vanilie după gust, vă recomand să nu puneți exagerat de mult, doar câteva picături, praf de copt 3 lingurițe și 2 ouă. În acest pahar avem 300 de grame de făină și ca să fie 380 vom turna acest pahar și vom mai pune cam atât. De grame de zahăr și 3 lingurițe de praf de copt. Iar acum vom amesteca. În cazul meu sau și în cazul vostru, depinde cu ce faceți, voi pune mixerul să amestece făina cu zahărul și cu praful de copt. – 500 de ml de lapte, eu deja am pus, doar că mai trebuie să pun puțin. Vom adăuga laptele în timp ce mixerul amestecă. Două ouă și cam, să zicem, 5 picături de esență de vanilie. Iar acum vom da drumul mixerului ca să amestece compoziția. Compoziția pentru pancakes este gata, iar acum haideți să pregătim tigaia. Acum aveți nevoie de ulei, eu folosesc ulei de măsline. Voi puteți folosi ori de măsline, ori de floarea soarelui. Eu folosesc de măsline fiindcă este mult mai ușor și nu îngrașă. Vom da drumul plăcii la o temperatură medie, fiindcă nu vrem ca pancakes-urile să se ardă. Eu l-am pus pe 7, maximul plitei este de 9, eu l-am pus pe 7, adică mediu. Vom pune o picătură de ulei, doar o picătură. Vedeți? O picătură. Îl vom întinde cu o pensulă. Puteți folosi și un șervețel în caz că nu aveți o pensulă. Vom pune un polonic.
Mai punem o picătură de ulei. Doar o picătură, nu exagerați cu uleiul. Mai punem o picătură de ulei. Sper că se aude foarte bine. Auziți niște aplauze? Este ora 8. Lumea începe să aplaude. La ora 8 lumea începe să aplaude. Medicii, poliția și toate persoanele care lucrează ca noi să stăm acasă și să nu ne infectăm. Atât pot spune, fiindcă YouTube-ul este cam... Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh, won't you wait for me tonight? Every morning you wake me, it's way too early, but I don't care, you're not faking, your head so curly, kiss in my face, you're amazing, you swear too often, give me that look, now I'm dead, put me in a coffin. Now you keep me up at night, la-di-da-di-da-di, watch you move.